1. Salutare toată lumea, eu sunt Darky și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom filma Minecraft împreună cu Dominic. Salut! Mamă, ce doamne! Am și un server, pe serverul meu făcut. Și acum suntem în căutare de oi. Bine, eu fac casa. Îi face casa. Ok, Zic asta că o se să mai jucăm jocuri care le mai prindem, ce mai găsim și mi-a venit ideea, bă, Minecraft, frate. Păi ce? Da, așa de ce nu și Paladins? Adică Paladins, poate. Paladins e un Paladin, joc. din. Hai că vrei ca mult. Paradis, dis, hai că vrei ca mult. Adică de ce nu? Adică da. S-au mai făcut moduri noi, adică survival și hide and seek. Bă, chiar aș vrea să văd hide and seek-ul. Chiar aș vrea să-l Putem să încerc. facem hide and seek, dar nu mă găsiți niciodată, că m-a ascund prin toată mapa. Paradis, dis. Și mai e și survival. Am găsit oi până la urmă. Fain. Două oi, atâta. Dacă deci dacă o să vedeți casa, puteți să-mi dați hate, pentru că nu știu să fac o casă Minecraft, sunt degeaba pe Minecraft. Degeaba. Asta e că n-am microfonul. N-aveam microfonul, bă. Am găsit și găini. Fain. Uite, Te repete, frate, tu. ai găsit și găini? Găjini. Găjini, Gagici. auzi. Gagici. Am găsit un iepuraș. Mamă, frate, ce fuge. Știu, mă, iepurașul nu fuge, el sare. Sare, ai bă. Și apropo, să-mi dau pe la tine, că o să mor de foame și nu vreau acum să pierd. Scuzați că folosim comenzile, dar na, cât... Păi poți să vin apoi, că am mere o grămadă. Mere, pere, avem aici mere, pere, cine vrea Am mere, flori, pere, pot să doar la mănânc 2 lei, flori. 2 lei. Am flori, pot să mănânc flori. Da, hai, ți-ai găsit. Scuzați că folosim comenzi de astea. Doamne, ce mai speriat, Doamne, Dar Dumnezeule. tu știi cum stai aici că e casă bântuită, cum stăteai aici în mijloc cu capul în jos, m-am speriat. Îmi dai mere, Și pere. tu mai speria pe mine cu sabia. Știi? Îmi dai mere, pere. Pere, pere, la 2 lei, 2 lei avem, 2 lei. Nu-ți dau niciun leu. Ia de aici 2 lei, stai că-ți dau acum. Ia 2 lei, ia 2 lei. Mi-ați dat 3 țigane. Bă, ia, fac, Ce faci? nu știu, stai, mă duc să iau crafting table. Unde l-ai dus, bă? Vântul tău. A? Vântul tău, că mi-e frigă deja. Ce frică de Ați Herobrine. auzit bine? E frică, nu frig. Acum, serios, mi-e frică. Ceea ce facem un double chest. Uite, mă, ce inteligenți suntem noi. Noi suntem inteligenții Minecraftului. Ia uite. Ce casă faină avem, bă! Hai de cap m-am prins. Deja avem casă, deci noi suntem paradis, dici. Da, dar noi am început fix când s-a putut. Știi? Adică noi am început fix când am început deja. Am numai de un pat, frate. Și pe ăsta Și pun ce? aici. Crezi că îmi pasă mie că ai doar de mă? Îmi pasă să minez, my friend. Haide după oi, mai bine. Bă, eu mă duc să minez, că trebuie piatră, trebuie de toate. Vrei să jucăm cu set home și cu de-astea? Ah, Nu. chiar n-am chef cu set home și din ăsta, pentru că le găsești cel mai des pe Play sau pe... Știi? Hopa. Ai văzut pe CSGO Hertz Alien Hide and Seek? Nu. Eu am văzut o hartă. Și cum era? N-am jucat-o. Am văzut doar Alien Hide and Seek. Fain. Poate încercăm hide and seek pe Paladins, ce zici? Da, Hide and Seek pe Paladins. Serios, mă, s-a adăugat. Ba nu.
Ba da, Ba nu. ba da. Vrei să jucăm o mapă horror Dă-te naiba. pe Minecraft? Dă-te naiba. Mapele alea horror scrie în chat, îți vin tunete. Ha, ha, ha. Vai, mamă, dar nu mai pot, am făcut bum bum în chiloței acum. Omor găini și mănânc mâncare crudă, că n-am ce face. Da, eu nici n-am vreo aia aici să omor pentru mâncare și Am mâncat mâncare Tu- otrăvită. gata, uite, nu mai am. Bă, alo. Du-te și ea din frigider, din furnace, adică. Că eu mănânc mâncare stricată printre Ia, pași. fac bani hop. Tu, Mamă, am găsit tu, am găsit biomul ăla cu ciuperci, de alea gigant. Să mor tu. Da, uite, am luat ciuperc acum. Bumci. Să-mi dai filmarea prin Skype. Aha. Hai că stai că să fac și eu o sabie. Ca să pot să vin după tine. Și-mi place ce repede se taie. Și facem supă. Dar cum se făcea supa, bă? Un bol și... Păi și bolul cum se făcea? Vai, mamă! Ce? Bă, tu nu mai știi Minecraft de că nu te-ai mai Dar jucat. cum se făcea bolul, bă? Ți l-am făcut eu. Și două ciuperci maro și... Trecem cu a. Hai, dăm ciupercile. Și eu le gri. N-am. Hai de capul meu. Nu poți să faci numai de-aia. Nu. Și alea unde le găsim? Parcă, nu știu, ia să văd. Da, îmi trebuie de amândouă. Păi unde, pe alea unde le găsim? acolo. Atunci fă supă de, cum se numește, de iepuri. Poți? Ce-ți trebuie? S-a mai găsit. Ce-ți trebuie? Cam hai. Oare nimic? Bă, se poate? Ai nebunit? Ce? Nu știu dacă se poate, că nu m-am Supă, jucat supă mai de devreme. iepuri? Da, Normal că se poate. se poate. Se poate. Ok, să îi scrieți în comentarii și eu voi da un ochi pe acolo ca să văd. Vai, mamă, dar nu te mai auzi. Bum! Bum! M-ai auzit? Mhm. Uite, ăsta e biomul. Pe aici am găsit o ciupercă de aia. Văd. Problema e acum că noi cum ne întoarcem acasă. Lasă că știu eu. Hai, bă, știam că trebuie să-mi dropeze prin ăstea. Nu, tot din ăstea pică. Dă-te naiba că mă enervează ciupercile astea. Bă, am cu porci! Cu porcii! Cu porcii! Bă, am cu porcii! Dă-mi niște mâncare, că mi-e foame. Bă, hai să luăm un porc acasă să-l călărim. E, ți-am găsit. Ia! Dă-mi coa. Ia Oh, scuze. Mamă, cât heal mai am. Găină! Chicken! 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 Așa, ai murit. Chicken! Give. Bă, nu-ți da, mă, heal. Chicken! Am dat, s-a dus până în China, săraca. Nu-ți da heal, mă, că nu mai corect. Nu mai corect, dar eu mor. Atunci mănâncă mâncare. Păi n-am mâncare. Da, atunci Dă-mi coa, de dă-mi ce coa. nu iei de pe jos? Bă, te imită frate tu. Neami. Și-a luat una peste cap. Să Uite mor aici, tu. uite aici. Nu mai am topor, tu ai? Ce acolo? Ce acolo? Ce acolo? Cărbun mult. Vai, mamă, nu te cred. Nu, n-am topor, tu ai topor. Eu l-am, nici nu mai are linie, săracul. Mai s-a podat cu el și bai. De unde știi că mai trebuie încă una? L-am văzut pe Hero! Doamne, deci era un Enderman și credeam că e Herobrine. Doamne, mă căca pe mine. L-am văzut pe Hero. Ai văzut supererou? Ai bă, lei, Butterfly! Veche fly. Ai încercat să cazi în aplica aia mică? Mhm. I-am reușit.
Pe lângă și după aia. Hai acasă că se întunecă și eu nu mai... O, doamne, Endermanule, nu fac nimica, nu mă uit la tine. Ok, bun. Unde te-ai dus? Eu m-am dus acasă, tu? Nu știu unde e casa. Să mor tu. Sugarcane! Au! Dă-te naiba că nu pic în nicio apă. Eu am picat... Apele astea eu bucăți. m-am teleportat la tine fix când ai sărit în apă și am căzut pe pământ. Știu. Pentru că sunt nesi... Unde e casa? Bă, aștepți? Că știu eu unde e. Nu e aici. Taci. Uite stelele, ce frumos! Ce frumos. Cred că am pierdut casa. Cât am pierdut casa. Ba nu, am găsit-o. Ai găsit-o? E acolo? Mhm. Nu o văd. Ceva Dar unde n-ai ceva m-a atacat și nu vreau să mă uit în spate. Tu unde naiba ești? Sau mi s-a băguit jocul, nu știu. A. Uită-te, mă, că trebuie să vin cu dartul după tine, mă, nesimțitule. Hai aici. Thanks for playing. Ting! Stai că I mor! believe I can fly! Mai puțină viață. Bă, tu, scheletronule, tu ce faci? Bun, mai am puțin HP. Gata, nu mai da în mine. Bă, dar sunt curios ce dificultate e. E easy. Bă! Cine Oale. ne-a stricat, mă, mina? Stai, mă! Înțeleg, au crescut copacii, dar... Bă, Herobrine! Creeper, de fapt. Bine zici, mă, că Herobrine, că mina asta nu e a noastră. De Cine fapt, naiba aia ai lui făcut? Răzvi, de fapt. Că ele. Dar Răzvin nu putea să sapă. Ai uitat? I-am dat eu OP. OP. Mother. Să vezi ce copaci mari facem. Ok, hai stinge filmarea că mă cac pe mine. Și cam asta a fost cu acest videoclip. Noi ne revedem data viitoare. Pa!